Ziua bună! Sunt Daniela Luca, scriitor, psihoterapeut și mulțumesc Asociației 7 Artă pentru invitația de a sta la povești cu copiii în timpul acestei izolări care ne face pe toți să ne luptăm cu niște balauri din afară, dinăuntru și pe care să-i putem învinge cu ajutorul zmeilor. Dacă aș fi un personaj literar, m-am întrebat. Ei bine, cred că mi-ar plăcea să fiu Apolodor. Să-mi descrie Gelunăum, ghidușile, prietenașii, poznele pe care să le facem împreună, să mă facă să descoperim noi lumi și domeniul presimțirilor despre care scria el mai serios, așa. Cu siguranță viața ar fi extraordinară. Dacă aș vorbi cu zmeul zmeilor, apoi eu l-aș întreba, de ce a avut el nevoie de buzdugan ca să-și anunțe sosirea când era înzestrat cu așa puteri nemai închipuite și nemai bănuite? Nu putea să folosească doar vocea lui, care era mai puternică decât tunetele și fulgerele. Dacă ar exista un personaj al meu, și încă nu există, dar iată că sunt mai bine de 4 ani de când prieteni, cunoscuți, colegi mă tot întreabă de ce nu scriu o carte de povești despre Bambi. Bambi, pisicuța mea absolut minunată, firește că fiecare omenaș care are pisicuță sau cățeluș sau alt animăluț spune același lucru despre el. Dar de ce să nu scriu despre ghidușile ei, despre ce mai face ea, despre ce taine mă face să descoper, despre ce dialoguri închipuite avem noi zi de zi și mai ales despre cele 9 vieți ale ei, pe care oricum eu nu am habar cum ar fi, fiindcă oricum am doar una. Care sunt cele 3 lucruri care m-au învățat cărțile, lectura? Asta e o întrebare cam greuță. Păi cred așa că viața este infinit mai frumoasă atunci când descoperi lumea din cărți și traversezi personaje sau traversezi gânduri, traversezi trăiri, locuri, mai mult sau mai puțin reale, mai mult sau mai puțin închipuite, experiențele celor pe care nu-i cunoști decât prin cărți și ce minunat e dacă ai ocazia să-i cunoști în afara cărților. Un alt lucru m-a învățat lectura, că viața nu e doar în cărți și că ar fi extraordinar să o putem trăi mai presus de ficțiune și de închipuire și să ne bucurăm de ea, cel puțin așa cum ne bucurăm de cărți. Și al 3-lea lucru, cred, mai ales că am învățat să citesc, să scriu de pe la 4-5 ani, cred că oamenii care scriu au o capacitate extraordinară de a desluși firea umană, lumea, viața, tainele lor. Chiar dacă nu cred că realizează cu adevărat ce bogăție extraordinară au în ei și lasă lumii întregi. Și care ar fi autoarele pe care să vi le recomand? Uite, v-aș recomanda-o pe Dodie Smith, cea care a scris 101 de dalmațieni. Eu nu știu dacă vouă v-a plăcut sau nu, măcar desenul animat, filmulețul,
dar cred că este extraordinară și nu este doar aceasta, cartea ei. Cred că ați descoperit-o deja, dacă nu, sigur o să vă placă. Și v-aș mai recomanda două scriitoare din țara noastră, de la noi, și pe care le puteți găsi și în bibliotecă, prin cărțile pe care le-au scris, dar le puteți întâlni la lansări de carte atunci când viața ne va permite, ieșim din izolări. Veronica Niculescu și cărțile absolut minunate, care sunt pentru copii, dar sunt și pentru copiii mai mari, pentru părinți și bunici, care va să zică, și au o sumedenie de învățături și lumi revelatoare și chiar vă rog să o citiți. Și aș mai recomanda-o pe Victoria Pătrașcu, mie mi-a plăcut foarte mult, Ziua în care a fugit somnul, și Scrisori din Laponia. La revedere!